Salutare, dragii mei! Să rămână, doamnelor! Bună ziua, domnilor! Ce mai faceți? Cum sunteți? Eu azi am o stare bună și m-am gândit să mai fac un video, de data asta din umila mea Skoda. Și mă gândeam să vă spun ce am mai învățat. Am învățat că e bine să cauți cât de mult posibil sau în continuu să ai o stare bună. Să zâmbești, să ai o stare generală bună, indiferent sau aproape indiferent de ce ți se întâmplă. Haide, mă, să zâmbim, că viața e mai frumoasă când zâmbești. Și uite, de exemplu, te întâlnești cu un om pe stradă care îl vezi mai posomorât, așa, mai trist, și acorzi un zâmbet. Asta să zicem în cazul în care se uită la tine. Și dacă îți zâmbește înapoi, deja ai făcut ziua mai bună, practic. Și poate o să zâmbească și el cuiva în ziua aia mai departe, știi? Și uite așa, împărțim zâmbete, îmbrățișări, de ce nu? Bine, asta în familie, apropiați, hai să nu exagerăm. Da. Ce aș vrea să vă mai spun, de ceva vreme încoace învăț despre educație financiară. Am găsit ceva persoane publice care vorbesc despre asta și învăț foarte mult pe YouTube și eu, pentru că nu am timp aproape deloc, din păcate, să citesc, și învăț pe YouTube, mă uit la videoclipuri, la pot să vă dau și câteva recomandări, să zic așa. L-ascult pe Cristian Chifoi, care vorbește foarte mult despre educație financiară, de la el am învățat foarte multe, vorbește mult și despre cripto. În zona asta eu nu sunt așa de bun, dar învăț. Învățăm și iar învățăm. Dacă, nu știu cum să zic, toți alergăm după bani, mai ales cei care suntem aici în străinătate, eu sunt în Germania, de exemplu. Ce să zic, am venit aici printre străini să căutăm o viață mai bună, da? Să căutăm să ne ridicăm nivelul de trai și să oferim o viață mai bună copiilor noștri, pentru cine are copii. Și pe ideea asta, în ultima vreme tot m-am gândit, băi, cum să fac, eu lucrez ca șofer de camion, v-am mai zis, cum să fac să mai fac niște bani în afară de jobul pe care l-am, pentru că cu jobul pe care l-am plătesc rata la apartamentul meu, plătesc rata la mașină, în rest motorină, mâncare și ceva mofturi, dar nu prea mai rămâne de alte mofturi, de o ieșire la un restaurant cu soția, nu știu, noi deocamdată nu avem copii, vedem pe viitor. Și de asta m-am tot gândit, băi, cum să fac, și vedeam exemple, știți, am început să mă uit la colegi, la prieteni, ce mai face unul, ce mai face altul. Unul se ocupă cu cauciucuri, le ia dintr-o hală și le vinde cu ceva preț, treaba lui, nu e impozitat, nu e așa, treaba lui, nu dau nume și așa, nu vreau să învinuiesc pe nimeni. Altul vinde cupru, face cum face, ia de la firma unde lucrează cupru, dar nu că fură sau ceva de genul, oricum treaba lui, și îl vinde mai departe. Cupru, după cum știți, are un preț bun, face iar și el bani neimpozabili. Eu, la rândul meu, ce să fac aia, nu am timp, nu știu ce. Mie mi-a plăcut de când eram mic tot ce înseamnă tehnologie și internet, calculatoare, telefoane și așa mai departe. Zic, ok, hai să mă bag pe domeniul ăsta. Am căutat pe Google cum să investim bani în 2022 sau ceva în gen, oricum. Și găsești acolo o grămadă de exemple. Asta nu merge, în fine, dar poate până la urmă găsești ceva pentru tine. Și cum vă spuneam, eu am găsit domeniul ăsta cu cripto și investiții la bursă. Am început să investesc câte 100, câte 200 de euro. Am investit, de exemplu, în compania Amazon, pe care o cunoaștem toți, e o companie mare, puternică, are finanțare bune, are de toate. Am investit, are prețul jos acum, pentru că suntem în bear market.
Bear market, pentru cine nu știe, înseamnă că piața e jos. Bull market, când e bull market, piața e sus. Deja intru mult în detalii aici și cred că pe nișa asta o să vorbesc mai departe în videoclipurile mele, pentru că aici învăț și aici vreau, de ce nu, să aduc valoare și altora care vor să mă asculte. Vă spun de acum și o să vă mai și repet în viitor, nu vreau să vă luați după mine. De exemplu, v-am zis că am investit în Amazon. Nu vreau să vă luați după mine, nu faceți ca mine, faceți-vă singuri research, învățați ce înseamnă compania aia, cu ce se ocupă, ce bani aduce, ce bani pleacă, ce datorii are, tot așa mai departe, cheltuieli și așa mai departe. Și apoi investiți, dacă vreți. Răspunderea e a noastră, a tuturor, a fiecăruia individual. Eu răspund pentru banii mei, pentru ce investesc sau banii pe care îi pierd. Sau banii, normal, eu o să mă bucur de banii pe care îi câștig, în cazul în care câștig din investițiile mele, da? Ok. La început am fost mai mult încântat de ideea asta cu bursa, apoi ușor am început să mă interesez ce înseamnă cripto. Și piața cripto nu e așa cum credeam eu și cum credeau mulți la un moment dat, și nu e așa cum cred mulți chiar și în ziua de azi. Că mulți spun, chiar și un prieten foarte apropiat mie îmi spune că el vede piața cripto ca un fel de Caritas la nivel mult mai mare. Unele proiecte, într-adevăr, asta sunt. Au fost, proprietari de cripto sau așa, de anumite proiecte care au venit cu proiectul, i-au făcut marketing la un nivel foarte mare, televizor, internet, tot, și au făcut o comunitate foarte mare, au strâns investitori și apoi au fugit cu banii. Au dispărut, nu mai știe nimeni de ei. Se poate întâmpla și asta. Era chiar și o femeie, dar nu mai știu exact proiectul, dar știu că am văzut-o în videoclipuri din America, din anumite țări, ajungea pe scenă, prezenta proiectul, vai de mine, foarte frumos, foarte bine, și oamenii au investit, oamenii au crezut în ea și au investit. La fel, și vă spun cu mâna pe inimă, am ajuns să cred că la fel se poate întâmpla cu orice proiect. Sau aproape orice proiect. De exemplu, Bitcoin este cea mai mare criptomonedă din lume, cea mai cunoscută, prima criptomonedă care a apărut și cea mai solidă în momentul de față și cea mai de încredere, ca să zic așa. Foarte mulți investitori în cripto investesc în mare parte în Bitcoin. Cumpără Bitcoin la nebunie, mai ales acum. Bitcoin e undeva la 16.200 de dolari, ceva de genul astăzi, și oamenii investesc. Sunt foarte multe chestii și detalii aici pe care trebuie să le înveți, să le învățați fiecare dintre voi, sigur, dacă vă interesează chestia asta. Să citiți white paper-ul de la Bitcoin, să vedeți ce face, cu ce se ocupă, cât e de descentralizat. Apropo, Bitcoin e descentralizat, asta prin adevăratul sens al cuvântului. Restul criptomonedelor, restul proiectelor spun că vor să ajungă acolo, dar încă nu au ajuns. Ce înseamnă descentralizat? Înseamnă că nu este controlat de o entitate, de o persoană anume sau de un grup de persoane. A fost creat să meargă automat, ceva de genul. Se spune că creatorul Bitcoin nici nu mai trăiește în ziua de azi. Bitcoin a apărut undeva în 2009, era undeva la câțiva cenți și am învățat că înainte să apară s-au făcut cercetări pe blockchain și s-au făcut atâtea teste timp de 20 de ani. Deci 20 de ani oamenii ăștia au lucrat la proiect, au dezvoltat, au încercat și au reîncercat și în 2009 când l-au lansat era aproape perfect, ca să zic așa. Apoi au mai venit cu îmbunătățiri, una alta, și prețul la tot crescut, apoi în bull market, apoi în bear market a scăzut, iar în bull market a crescut și tot așa, a ajuns undeva în vârf pe la 60.000 de dolari, undeva acolo, și acum, cum vă spuneam, e undeva la 16.000 de dolari. Păi cine investește acum și așteaptă bull marketul,
calm și știind, pentru că am învățat ce înseamnă asta, știind că o să vină și bull market-ul și o să câștige, păi o să câștige bani. Și, cum vă spuneam, mai sunt și alte proiecte. Este un proiect românesc, de exemplu, eGold, avea denumirea până recent eGold, acum se numește Multiverse X. Nu sunt doar români în proiect, dar CEO-ul companiei este român și a strâns o echipă foarte bună, au o comunitate foarte mare și interesantă și sunt în top, nu vreau să greșesc, cred că în top 10 criptomonede în lume. Și asta spune ceva despre ei. Până acum au livrat ce au promis că livrează, au adus calitate în rețeaua blockchain, ca să zic așa. Și acum, recent, au avut un meeting la Paris, cred, în Franța, unde și-au prezentat proiectul, din nou. Au fost persoane importante acolo, persoane mari ca, nu știu ce, ministru al finanțelor din Franța sau ceva de genul. Oricum, și-au prezentat ce vor să facă mai departe. Și au niște targeturi de te lasă cu gura căscată despre ce înseamnă multiverse, despre metaverse. Deci, nu știu, pur și simplu eu multe chestii din astea nu le înțeleg. Am investit și eu la ei, nu știu, puțin, ca să zic așa. Oricum, îi dăm înainte. Nici nu am învățat atât de bine despre proiectul ăsta, dar am investit pentru că mulți oameni publici din România au investit. La fel, nu vă dau niciun sfat financiar, faceți ce vreți cu banii voștri. Da, și cam atât pentru astăzi. Nu vreau să ne lungim, să nu devin plictisitor. Vă mulțumesc dacă m-ați ascultat până aici. Vă rog, dacă v-a plăcut, dați un like, un share, abonare, de ce nu, dați acolo pe clopoțel să vă vină toate notificările și să ne auzim sănătoși data viitoare. Vă salut, spor la muncă cei care munciți și săptămână bună în continuare, numai bine!